Numele meu este Iulian, sunt reprezentant vânzări Local Smart și dacă ai primit acest e-mail înseamnă că ai câștigat 500 de SMS-uri gratuite pentru afacerea ta. De acum încolo îți vei notifica clienții automat și nu vei mai pierde nicio programare. Ce trebuie să faci pentru a activa sistemul este descris în acest e-mail. În primul rând, te rugăm să vizionezi acest videoclip. Apoi vei completa formularul de activare. Vei da click pe acest link, aici sunt câteva detalii, se completează formularul, un operator Local Smart îți va aproba contul și în urma acestei aprobări vei primi un e-mail pentru adăugarea unui Google Calendar. Cum funcționează tot sistemul ca să fie transparent? Există un cont admin de Google care creează calendare și le share-uiește. Dumneavoastră urmând să introduceți în aceste calendare numărul de telefon al clientului și o descriere a serviciului oferit și în spate există o rutină care trimite SMS-uri automat cu ora și detaliile programării. Totul este securizat, tehnologie de la Google și este în raport cu legislația GDPR. Șablonul de SMS este ca aici. Vă anunțăm că mâine ora, și este ora din calendar, sunteți programat la nume și vom completa mai jos, la adresa unde se ține programarea, pentru titlul programării gen extracție molar, pentru anulare apelați numărul de telefon și numărul de telefon. Haideți să facem și un test. Să zicem că avem un cabinet dentar, se numește Smart Dental și aici programăm la doctorul numărul 1, care să-i spunem că este Răzvan. Ok. Adresa este Republicii 143. Puteți spune și orașul. Telefonul la care se vor anula programările este numărul de la telefon la care clientul va suna să anuleze programarea citind acest SMS. Noi mai avem și un pachet în care clientul poate răspunde la SMS cu 1 sau 2 și să anuleze programarea direct. Adresa de e-mail, foarte important. Pot avea pe o adresă de e-mail mai multe calendare pentru fiecare serviciu în parte. Am mai mulți doctori, am mai mult salon de coafură unde am mai mulți operatori. Voi apăsa pe trimite. Acum către operatorul Local Smart s-a trimis un mail și el vă va da acces. Se confirmă accesul și veți primi pe mailul la care l-ați pus aici, veți primi imediat un mail de genul unde veți apăsa pe adaugă calendarul. Calendarul este adăugat și acum aveți facilitatea Google Calendar unde puteți vedea programările la 3 zile, pe săptămână, pe lună. Hai să lăsăm pe zi și să spunem că facem o programare pentru mâine, pentru o extracție. Ok, setați mereu calendarul, puteți avea multiple calendare pentru mai mulți doctori, extracție și la descriere veți pune numărul de telefon al clientului. Ok, veți da save și acum
va rula o rutină în spate la fiecare oră pentru a trimite SMS-urile de peste 24 de ore. Imediat voi rula rutina manual. Clientul urmând să primească acest SMS cum că este programat pentru mâine. Uitați, a venit SMS-ul. SMS-ul vine de la un număr general. Pentru a activa, se poate activa un număr preferențial de 11 caractere. Este un pachet separat. Putem discuta. Vă anunțăm că mâine ora 9 sunteți programat la Smart Dental la Răzvan, adresa pentru extracție. Pentru anulare folosiți acest număr. Avem și posibilitatea ca clientul să anuleze direct apăsând din reply la acest SMS. Întorcându-ne la e-mailul inițial cu notificarea de câștig, deci important este partea de activare. Dacă cumva aveți nevoie de ajutor cu această activare, click pe acest link și vă va da, ne veți putea trimite un mesaj. Spor și la cât mai puține programări anulate.